fraților, și bine v-am regăsit la al 5-lea episod de Stumble Guys. Cum v-am promis la alegerile alea la comunitate, voi ați ales să facem episodul al 5-lea de Stumble Guys, cum să vă zic, și a doua variantă era Înoată Cheluțul, episodul 2. Da, văd că vă place seria asta și o să o continui. Numai am o întrebare. Dacă strângem multe like-uri și multe vizualizări la acest episod, poate o să facem o muzică oficială despre Stumble Guys. Haideți să nu mai stăm pe discuții și să dăm free spin. Și oricum, cum să vă zic, este update nou, da. Acum iată s-a făcut în ziua asta. Sau nu știu în ce zi, da, știu că s-a făcut un update acum. Ia uitați-vă, îl vedeți și voi, curcanul ăsta la 5 gemuri. Bine că mi-am păstrat eu 5 gemuri. Și acum, ia uitați-vă la legendara asta. Haideți să-i fac o poză, ok? Pac. Gata, i-am făcut o poză. Vreau să am salvate. E prima mea legendară de pe Stumble Guys. Ok, dar am câștigat-o foarte ușor. Ok, stai, era să închei episodul. Deci, haideți să ne costumăm cu ea. Ia uitați-vă, e un curcan. Și hai să vedem ce s-a lansat nou. Eu încă nu știu ce s-a lansat nou. Hai să vedem dacă găsim ceva schimbat la shop. Nu prea văd nimic. Astea e skin-urile de fotbal. Ok. Deci nu prea văd chestii noi. Da, nu mai văd chestii noi. Văd doar fotbaliștii ăștia. Și specialele astea noi, care erau ele. Da. Și la emote-uri parcă s-a băgat un emote nou, nu știu, parcă așa am auzit. Da, banana asta, deci banana asta e emote-ul nou care o dai pe jos și ăștia alunecă. Haideți să nu mai stăm la discuții și să dăm meci cu curcanul. N-am mai postat zile, fiindcă eram și eu ocupat. Am luat o scurtă pauză de vlog de gaming. Am luat o scurtă pauză, fiindcă și youtuberii au pauze. Ok, hai să... Mamă, dar cât durează să se încarce. Și uitați-vă, suntem 32 din 32 și nu dă meciul play. Ok. În rest, mape noi nu s-au lansat. Chiar mi-aș dori să se lanseze mape noi. Ok, tile. Ok. Mamă, fraților, toți oamenii și-au luat curcanul. Acum cred că o să-mi fie... Mamă, mi-a dat unul picior. Acum cred că o să ne fie greu să ne asemănăm. Nu vă calificați înaintea mea. Nu, mamă cât de aproape era să pierd. Ok, ce știe, poate să luăm și noi o coroană. Prima coroană filmată a fost la episodul ăla cu Teo Gaming, îl știți și voi. Cei care nu v-ați uitat, uitați-vă imediat, e foarte șmecher. Este singurul episod în care mă joc cu un abonat și mai și vorbesc cu el. Nu uitați, dacă vreți să vă jucați și voi un joc cu mine, Stumble Guys Free Fire, apăsați pe butonul de like și aveți o șansă. Ok. Mamă, dar ce rău m-am dus. Dar tot mă calific, nu vă faceți griji. Da, am observat că, cum să vă zic, primul episod de Stumble Guys a fost cel mai vizionat. Apoi am lansat și eu Shot to Tank. Frate, în mai bine de 5 zile s-au făcut deja 101 vizualizări, mai multe decât la primul episod de Stumble Guys. Deci nu-mi vine să cred asta. Da. Mamă, câți curcani au fost eliminați. Ok. Am uitat ce să mai spun pe cameră, adică nu m-am pregătit așa de tare. Am zis, hai să dăm cu Stumble Guys-ul, fiindcă dacă voi ați vrut, dacă vă dau
Mamă, stai că asta e final, am uitat. Sunt puțin răgușit. Mamă, ați văzut și voi momentul ăla? Bă, deci ai văzut și tu momentul ăla? Deci dragonul ăla, dragonul ăla mi-a dat un picior de România, îi sare capul la România, ok. Așa, mamă, cât de aproape era să mă ia, cum să vă zic, am uitat cum se numește. Tornada subacvatică, am uitat cum se numește. Și tădăm, am pierdut, live direct. Normal că un curcan a câștigat, normal. Ok, mamă, dar nu se mai oprește din la sat. Ce-i cu ea? Ok. Mare reclamă de Clișmițo. Mi-ai stricat videoclipul. Ok. Îmi place că pe Stumble, guys, îți dă puține reclame. Da, mă, și așa și trebuie, cum ar fi să-ți vă dea reclame în meci. Adică gândiți-vă și voi să vă jucați și aproape să luați coroana și din toată reclamă. Come on. Ok. Conectați-vă chiar. Mam. Bă, deci mă enervează ăștia de la Free Fire. Deci mă enervează rău de tot. Îmi zic de nu știu ce o fetă, dar eu m-am lăsat de Free Fire. Îl am acolo doar ca să fac eu un videoclip cu el. Dar încă nu l-am făcut. Aștept să fie momentul de videoclip acela. Și cred că o să-l facem tot cu Teo sau cu alt abonat. Mamă, iarăși suntem plini de curcani. Bă, și văd că curcanii ăștia se joacă bine, nu glumă. Opa, mă, disperaților! Dar uite-te și tu ce sunt disperații ăștia. Deci că câștig 1000 de euro. Mie sunt și eu disperat că pierd aici. Pierd aici în fața unor niște boți. Bine, cred că nimeni nu e bot. Nu știu dacă o să mă calific. Da, nu mă calific. Eram sigur. Deci eram sigur că nu mă calific. Și reclamă. Credeam că o să-mi dea o reclamă, dar am vrut și eu. Dar mi-a dat domnul noroc să n-am reclamă pe Stumble, guys. Ok, hai să încep mai în pică. Bă, dar unde sunt curcanii? Cred că în update-ul ăsta nu mai sunt curcani. Sau nu mai sunt curcani. Deci, cred că m-am exprimat greșit. Adică am zis nu mai sunt curcani nicăieri. Nu mai e niciun curcan în joc. Dar uitați-vă și voi câți curcani e înghesuială gigantică. Și nu-mi vine să cred că a dat o legendară la 5 gemuri. Adică nu-mi vine să cred. Adică deci eu mă chinui să iau o legendară, iar ăștia doar pentru că e Crăciunul dau o legendară gratis. Deci gândiți-vă pe Brawl Stars să se întâmple asta, să vă dea o legendară gratis. Nu, frate, ăștia vă dau megabox-uri, doar niște megabox-uri simple. Ok. Nu mai am ce să discut. Am filmat 9 minute. Cred că, mamă, deci dacă acum câștig coroana, deci acum dacă câștig coroana, nu trebuie să apăsați pe butonul de... Nu, deci, stai că m-am exprimat greșit. Dacă iau coroana, voi trebuie să apăsați pe butonașul, trebuie să vă abonați. Ok? S-a făcut? Deci, dacă câștig coroana, voi trebuie neapărat să vă abonați. Hai, mă. Frate. Bă, pierdem. Ce-i cu echipa asta? Ce-i cu echipa? Mamă, ce bombă i-am dat asta. Hai, așa. Nu-mi iei tu steagul. Nu-mi iei tu steagul. Mulțumesc, echiperule.
Așa, pac! Așa, iată, avem un hacker în echipă. Mama, dar uite ce mă explodează ăștia! Haideți, mă, că pierdem, nu! Hai că abia a început runda, cum să pierdem. Și oricum, da. Mamă, hai mă, că vreau să câștig, da. Deci țineți minte, dacă câștigăm, trebuie să apăsați pe butonul de... Trebuie să vă abonați dacă luăm coroana. Ce coroană să mai luăm? Uite-te și tu ce bătaie ne luăm aici! Dar fiindcă am o echipă de boți. Cred că sunt boți. Nu, cred că e player. Mamă, și uite și pe ăsta cum stă acolo. Ia-te și tu pe ăsta care stă acolo, bam! Dacă îți dau bombiță. Na! Poftim? Na, iarăși ne-a tot în titlu. Na, bă, uite ce caută ăsta la noi. Ce cauți, mă, la noi? Na, acum să-ți fie învățătură de mine, să nu mai vii la echipa noastră. Mă, hai, frate! Nu, frate, nu! Pierdem! Nu, mamă, așa câștigați, fraților! Nu! Luați steagul! Da, cred că am pierdut. Deci nu pot să cred cum am pierdut și noi. Hai de capul meu. Bine, cam acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți episoade cu Stumble Guys, nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa!